Bună ziua! Bine ați venit! Mă bucur să vă cunosc aici. De la echipă nu vorbim perfect limba română, înțelegem de la vizitatori, de la turiștii. Și din lucru asta se numește Queen's Winery House. Iubim foarte mult toate oamenii care sunt vizitatori la Bulgaria și vreau să spun ceva de la inimă, da? Din toate vizitatori de la Castel, grădina de botanică și lucrul asta mic care e făcut cu inima, sunteți foarte important din momentul ăsta și vă așteptăm cu mult drag. Eu produc vin, asta e care putem face și vreau să fiu sincer cu dumneavoastră și să vă explic. Asta e marca care e făcută până la 2003, n-are legătură cu regina sau ceva, e o idee. Dacă facem ceva tradițional de la oraș Balci cu via de viță aici și diferite fructe, miere de obine, gusturi nu tradițional care nu puteți găsi pe piață sau altă parte și facem degustările de vin gratis. Fiecare vizitator e bine venit și degustări nu e obligator să fac cumpărături. Dacă cineva îți place așa de mult ca ce producem și nu au banii cu buzunar, se numește asta, da? Buzunarul, primim și poartă naturală, venit la noi, nu așa frumos, cu costumul sportiv, cu la via de viță, face calculeț de struguri sau cu picioarele așa cu doi și după asta noi plătim cu sticle de vin, palinca, ce doriți. Doriți să explicăm ce e specific pentru aici? Bine, facem 3 vinuri seci. Avem via de viță, Pinot Noirul și Shirazul la 4 km de Castel și până la suportul din toate oamenii aici, din anul ăsta avem și mica crama care producem vin de la Balcic. Avem Pinot Noir, foarte sec, are tămioasa care e făcut din stilul portocaliu. Asta e ceva nou fermentat, să facem cu coajă, semânță și puțin din ciochină și are un galbene cuor așa și are un roze care se produce din Pinot Noir și Shiraz. După asta avem vinuri, primul vin emisii, gustul alb și demi-dulce, tămioasă, un brand care se numește Eleana, rozeu demisec. Aici trebuie ciuperci, puteți scoici fructe de mare. Regina e ceva roșu și demi-dulce. Brune, struguri și miere făcut din struguri și e foarte parfumat și se servește cu ciocolată neagră sau brânză, dacă are contrast sare cu dulce. Asta e ceva nou la colecția. Facem fermentația între smochină proaspăt și struguri tămioasă. Foarte parfumat, servește-se cu brânză sau prăjitură dacă are contrast sare cu dulce. Un vin special făcut pentru fete cu fermentația facem cu aroma naturală de migdale, ulei de migdale și un vin pentru cucone. Ideea e dacă cineva are 30 de ani și de gustul gură din asta se întorce la 18. Da, și un vin special, da? Foarte deosebit gustau și special dacă a revenit la noi, noi iubim foarte mult buzunac de la România, puteți faceți un cadou pentru echipa aici și noi un cadou asta cu gust de migdale. Și ceva tradițional bulgaresc, știți, Bulgaria foarte recunosc cu petale de trandafile. Avem un trandafiu care se numește Roza Damascena și aici mă trebuie puțin suport din oameni care înțelege limba engleză, da? Da? Ok. I want to tell you that the idea of this place is to save the real things in Bulgaria. And your people from your country, we appreciate it. They are very nice with us. And when they come here, I want to tell them big thank you because they help to young people to stay in this place, to don't going in the big cities. Like our Balcic is very small, and all of the visitors from Romania are very important. That welcome we will wait you
and we make everything to enjoy this place. And the idea is to make the relationships between the people. And this is something like this because Rosa Damascena you have here close to Plovdiv in this valley. And asta facem fermentația cu ulei de trandafir și are un gust foarte romantic și special la Orient și puteți serviți așa simplu sau amestecat cu șampania, cu prosecco pentru cocktailuri. Cam cât la sută din clienții noastre sunt români? Nu avem statistica și foarte mult. Ca procent, așa. Nu știm cât exact și dacă nu greșim, nu putem spune. Și foarte important sunteți pentru regionul. Veniți la Balcic. Noi vă simtem aici de la inima și vă mulțumim foarte mult. Avem și palincă, dacă cine zice de gust și palincă, are și palinca de smochine și palinca din afine. Și din anul ăsta avem proiect, primul palinca făcută din pepene roșu. E ceva foarte cuzat, da. Și degustările sunt gratuit, nu stați rușinos, pentru cauza, dacă sunteți rușinos, Montiu avem vin din 1878. E acolo, pentru cauza din 1878 nu au vizitatori care doriți să degustați. Și înăuntru ținem cel mai vechi sticle de vin din anul ăsta, puteți faceți poze, plimbați și mulțumim persoana asta specială care face tot aici, da?